Bine am regăsit la un nou episod din ăsta din... Cum zice bă la joc, că nu mai știu. Terraria, da. Wow, îl ai în fereastră, ai titlul acolo sus, că da, și greu este de Da, a meu nu e un window. Să știi. Da, după cum ați observat, deci am găsit într-un cave, am găsit niște aripi noi. De fapt, eu am minat. Da, ăștia și-au făcut armură din tu la- fier și mie nu-mi dă. Hei, nu mai am fier deloc, mai am doar unul tin, dacă îl vrei. Dă-l aici ca să văd, să-l vând la ăsta. Da. Ține și GPS-ul, că am făcut unul și pentru tine. Da. După cum vedeți, deja suntem profesioniști, uitați. Am făcut aici două armuri ca să am mai multă apărare, dar eu să-i vând la ăsta. Dar nu prea am ce face cu ea. Nu să sărbătorească, că nu o sărbătoricească. Scuze pentru sunetele ce se aud la Cosmin. Vorbește, mă, la telefon. Eu mă duc să caut cactus, că am văzut că poți să faci armură de cactus. Bine, au GPS-ul meu. Dacă vă întrebați cum se face GPS-ul, nu mă întrebați pe mine, întrebați pe unul de pe alt. Nu știu, cum îl chema pe ăla? Cine a făcut GPS-urile? O vin pe ăla de Merchant, nu știu ce. Ăla, de Traveling Merchant. Traveling Merchant și zicea că e mega ofertă ceva. Mi-a dat GPS-urile la 50 de silver. Nu 50 de silver, a fost parcă 2 gold de GPS. Ba da. 50 de silver au fost acum, că am vândut eu unul, că am cumpărat-o și de-aia. Am crezut că au același preț. Bă, mai merg și pe biomul ăsta, o grămadă. Stai că vin și eu. Bagă-te în echipa albastră. Au mâna mea. Noroc că Uite acolo la GPS, vezi aici? Sub itemele tale este poziția, atâția feet west, east, adică așa i-am spus, mă, mai feet above. Îmi place cum poți să planjezi cu aripile. Dacă găsești cactus, să-i iei. Că-i vreau eu. Și parcă am văzut că o sabie de cactus dă 18 damage, mai mult decât a mea. 18? Da. Mai mult decât a mea nu dă. Cât ai? 21 parcă. Ce sabie e? Aia, legend, cum e bumerangul magic. Uite, am găsit un alt copac. Da, bine, că să te uiți în mine. Așa. Eu mă uit pe aici, rup lemnul ăsta ce mai e, ca să avem. Vezi dacă e vreun ăsta, cum se numește. Dacă Deșert. nu deșert, poate mai sunt minereuri, că mai poți să găsești, știi? Deci, știi, acolo am pus chesturile alea, să le pui acolo, minereuri și poțiuni. Nu găsesc. Așa. Poate să încep o serie cu GTA 4, nu Am știu. găsit, în sfârșit, deșertul. Bun, să iau și eu să... Nu știu. Și se termină deșertul imediat. Apare altceva. De fapt e tot deșert, dar e ceva mai uscat. Ce e ăsta, bă? Nu știu. Apă roșie. Da, știu. Dar nu e de la roșu. Ba da. Bă, da. Era un țăr de tărâm de la de apă și ea. Perfect. Dacă vă întrebați ce să ia, ia Face Monster, ce tocmai am trecut pe deasupra lui. Stați. Și nu vă speriați, o să apară ceva paianjă. Stai că le dau. Bine, eu lasă-mă că mă duc să caut ce îmi prinde. Uite. Au rața. Am găsit niște tine. Rața! Să iau tinul? Hai că iau. Hai, ce o luăm. Ce ai găsit? Tin. Ți-am zis. Și l-am luat. Ba da. Uite, stai că mai este acolo. Perfect. Da. Cosmin, ăsta e o țir, că trebuie să am niște treabă pe aici. Din lumea reală. Wow. Vin imediat. Da, am rămas singuri.
Cât de mult cactus am găsit. Wow, da, cât scap. Uite un mult. Am mai așa ceva mai mult. Haide. Bun. Așa, probleme de familie. Da, am 90 și ceva de cactus. Am luat toți cactuși din deșert. Îmi place aici faza aia, că nu trebuie să fie în stack. Uite, scorpion. Bravo. Dar mie îmi place că nu mă atacă scorpionul. Mie îmi plac că itemele nu au durabilitate. Sau ăstea. Adică poți să ai un item OP, dar nu se termină niciodată. Cum e Terrablade-ul. Dar nu-mi plac alea de care îți consumă mana. Da, știu. Da, uite, acolo e metal, e a meu. Ăla e fier? Da. Faci și tu armura. La trecut ai fugit și m-ai lăsat aici. Încoță și muriam. Bă, uite moșul ăla cu scheletul. Oh, lasă că nu suntem încă destul din stare. Serios? Nu. Vezi, tu ai văzut măcar ce iteme avem. Dacă Dacă te simți în stare, atacă. Dar stai că nu-i noapte, nu. Hai că e 5 și 10. Mai este ușor. Bă, câte poțiuni am găsit. Și mai găsesc. Mai lasă și mie, mă. Nu, doar remel. Bă, ia ușa asta, că uite ce șmecheră e. E dungeon door. Ia, putem să spargem asta. Putem să-l spargem, dar... Might come back at night if you wish to enter. If you wish to enter. Okay. My master can be summoned on the day of light. E 5, 8, 40. Știi ce? Hai să facem o țără lumină pe aici. De unde am eu Legendary Keybrand? Keybrand? Ia arată. Încă acum am văzut-o în inventar, n-am luat-o, deci jur eu că n-am luat-o de acasă. Hai să văd. Bă. E un fel de cheie Uiașă. cu care lovești și are 65 mele damage. Vind eu, Cosmine, zic eu vind eu. Dă-mi, ai un recall potion? Nu, dar pot să-ți dau gaze in a mirror. Dă-i. Na, să-l aduci înapoi, da? Da, tu așteaptă aici. Stai. Du asta. Da. Asta. Îmi pare eu că oamenii o să zică comentarii. De ce ai vândut aia? Era OP, puteai să o folosești. De ce îmi dai borealul? Că nu mai aveam loc. Îmi pare eu că asta o să zică oamenii în comentarii. Apoi lasă-mă în pace, noi suntem acum prea... Moșu! Hai că e 6 și 49, e 60. Pe la 8 cred că îl putem sumona. Dar nu cred că suntem în stare să-l batem, Cosmine, sunt sigur. Ba, eu cred. Nu cred. Eu am încredere în noi. Ia, shop, cât costă asta? 8 colți, 55 de silver și 17 copper. Hai că ne împărțim. 4 gold. Ia un mining helmet? Nu, lasă că eu am sabia ca să-mi țină de lumină și torțe. Și eu am tot sabia. Deci vin eu și împărțim banii. Că doar tu ai aia de fier, nu? Și ai și sabia mai bună. Armura de fier și sabia mai bună. Gata, hai că eu îl sumonez. Nu, mă! You're far too weak to defeat my curse. Come back when you aren't so hurt. Zice că hope you like 6 friends standing around behind you. Zice, you are far too weak to defeat my curse. Come back when you aren't so worthless. Zice că-s prea slab ca să-l pot omorâ pe ăsta. Bă, cred că ar trebui să căutăm live crystaluri. Eu acum veneam. Păi hai că eu te văd că te duci înapoi. De ce îți dai, bă, tot gaz din mirror-ul? Hai, dă-l odată. Eu știu unde ești, în fine. De acolo, hai, bagă viteză. Hai că... De ce? Vină și tu acasă. Hai să-l batem pe ăsta, eu-l bat singur. Păi, dar ce? Te lasă să-l bați? Mă lasă. Păi hai că vine acum asta, hai. Credeam că nu te lasă.
Și mă enervează aripile Zice astea că când boară. prea slab ca să-l bat, dar tot mă lasă să-l sumonez. Hai, Cosmine, bagă viteză. Încerc. Bă, vreau să încerc cu TP-ul dacă merge. Ia încerc. Sau stai, poate încerc și eu. TP, Deci cum erai? B mare, L, A mare, Z, E mare, 2, D mare, E, A mare, T, H mare. L-ai scris cum trebuie la numele. Asta. TP. Cum e numele tău? Era Cosmin. Căsâmine. Mare. Nu era cu mare Cosmin. Căsâmine ai scris. Bun așa. Sau puteai să-i zici numele meu și apoi numele tău, ca pe Minecraft. Ia chiar. Ochiul vieții. TP. Căsâmin. D, A, E, D, E, A, T, H. Am scris bine? Da. Da, știi ce? Trebuie să faci. Hai că ajungi aici. Uai, dacă vin zombie și-l omoară pe moșul ăsta, ce se întâmplă? Dar nu cred că au cum să-l omoare. Ba da, că arată 250 la 250 viață. Oricum, dacă nu ești în locul ăla, n-au cum să-l omoare. Fiindcă el nu e cazat. Mă enervează, mă urmărește un ochi de ăla. Gata, am scăpat de el. Încă o steluță, O să faci viteză. Încerc. Mai repede, poți să încerci. E că mai Ce pun să torțe fac? pe aici. N-am papuri de viteză. La, că o să avem. Merem pe mina asta, dar mai întâi ne echipăm. Da? A, uite, și mai încoace este și un tărâm. De asta de... Nu văd nimic, doamne. Hai că am ajuns la prima peșteră. Aia e a patra. A cincea. E prima peșteră din ăsta normal pe care am găsit noi, mă. Mă, bine. E așa, wow. Bă, nu văd nimica, n-am o torță și eu. Am un candelabru, pot să țin în mână să-mi facă lumină? Nu. De ce? Ai, prietene, odată. Vin cât de repede pot. Cât de repede poți și eu te fac că stai. Dar n-am papuri de viteză, de ce? Ba, că ți de viteză, ai, că nu ești nici la... Nu ai ajuns nici la tărâmul la roșu. Mă enervează că dă într-una un ochi de ăla în mine. Și acum să-l omoare. Nu mă moară. Știi ce? După aceea merem acasă, îmi fac armură. Îmi fac armură și apoi mergem jos în mina aia. Eu-s la tărâmul ăla roșu. În sfârșit ai ajuns așa. Hai de capul meu, toate astea vin după mine, ce enervant e. Ori o mine pe acolo, ori un zombie blocat în pământ. Stai să uit. Am ajuns la deșert, adică sunt aproape. Că după Da, hai că ești la 900, la 800 de feet. Uite mine. Ui, ce e acolo? Bă, dar toți ochii mă urmăresc. Hai că e luna, nu e luna pe lună, deci... Bă, dacă nu o să vină luna aia, Roșii. cum pare că tu nu o să vii, cum ai fost de vreo 4 ori până acum. Da, pe mapa veche Andrei a trebuit să reziste la luna roșie, fiindcă... De La ce, luna roșie, măi, Luna sângerie, pardon. luna de sânge. Hai, stai că acopăr pe aici, că am auzit o peșteră plină de zombie. Trebuie să fim pregătiți. Trebuie să-mi pun niște iteme proaste aici. Să-mi iau... Gata? Nu, stai un pic. Gata.
Dă-i fraier, dă-i fraier, dă-i fraier, dă-i fraier. Dă-i, rupe-l. Au! Da, Uite ce vezi, damage îmi stă. apasă pe H dacă ai puțin de viață. N-am. Apasă H, vezi, că poate ai ciuperi. N-am nici perci. Pula nebună, cum face? Trebuia să... Știi ce? Stai departe, atrage-l către tine, că eu încerc să-i dau în mâini, cât mai mult. Dar dă-i cap, dă-i cap direct. Știi ce? Eu îi dau tot în mâini până tu... Fă-l așa să nu mai vină pe mine, că eu îi dau. Dar eu nu mai am viață, mi se duce viața mea. Hai că-l bate, hai că-l bate, hai că poate-l bate. Nu-l batem. Fugi! Eu am puțin de Headshot, ce viață, am dar, dat? dar tu n-ai. Uai, ce m-a ratat. Cine a dat una? Tot critica lui da. Nu mai... Uai, rapid, Cosmine, dar rapid. Te rog, că 15% Ascunde-te mai. undeva într-un bloc. Nu pot, că ăsta merge prin blocuri. Oh, m-a mâncat. A dispărut. Ce? Serios, a dispărut. Bine, trebuie să mai stăm să ne pregătim. Mai Și bine, am pierdut 5 gold acolo. eu am pierdut 4. Știu ce să fac, mă duc să iau goldul și apoi... Fac, te duci tu să-mi iei banii, că apoi eu stau aici. Du-te tu, că nu pot. Și zombie enervați, că mă enervați într-una. Și ochii vieții. Oh, mă, nu da mine. Au, Dar n-am cum. am zis, floarea asta nesămțită. Nu tot. A, gata, pot să... Bă, sabia de cactus are 9 mele damage. Și târnăcopul are 5. Și are fast speed și very weak knockback, pickaxe power. Nu știu. Ia, vedem. Poți să... Hai că ți-am dat niște tin și niște iron. Fă-mi și- Andrei, Ioi. Hai, Cosmine, îmi dai? păstrează. Nu, că eu am aripile și astea pot să cad de la ce nu-ți vreau. Du-te, mă, că sunt foarte țepos. Ei, mă, Cosmine, odată fă și mie armura aia de fier. Păi, dar nu mi-ai dat fier. Că nu ți-am dat fier. Uite-te în inventar, vezi că acolo trebuie să ai vreo 40 de fier. Aia nu contează. Nu contează. Fac acum alin. Da, mi-ai dat și am făcut 7 iron bar, atâta mi-a ajuns. Mă dă aici, că mă duc să mai iau și iron. Dacă mai am. Dacă vrei, am o grămadă de tin. Nu-mi trebuie, hai, dă-l coace. Dă-l și tinul ca să-l vând. Hai, lasă. Ține asta acum. Nu mă mai pași ce pot să fac. Pot să fac o stea de-aia de mana. Fac. Am și eu 4 stele. Pot să fac o ușă din cactus, un scaun din cactus, o masă din cactus. Ți-am aruncat 4 stele. Andrei, tu lasă-mă că eu craftez chestii aici. Hai că avem bombe. Stai să vând de aici ce nu ne trebuie. Andrei, tu ia tot ce arunc eu. De ce, mă? Tot ce arunci tu. Fiindcă n-am spațiu destul. Pot să fac lampă din cactus. Hai. Da. Chestii poți să faci din cactus. Pot să fac pereți din cactus. Ia vedem. Putem să facem sticky bank. Aia nu mai am cactus. Mă duc să-mi decorez camera. Pa. Ia. Eu mă duc să-mi fac un pat. Bă, unde mi-e scandila data mea? Aia de platinum. Ce să fie? Aia a mea de platinum, scandilada. Cred că la mine. A, da. Dar de ce ai luat-o? Cred că ți-o luasem din greșeală atunci. Da. Ai, Doamne. Greu să mă obișnuiesc cu tine, Cosmine. Andrei, dacă vrei ce am în cameră. Ce? Workbench din cactus. E workbench ăsta. Și... Și am și o lampă. și tot. O pun aici. Ia, mâna mea. Mă duc să fac. Andrei, vină până la mine în cameră. Dar nu vreau. Hai până să vezi ceva tare. Mă duc în partea cealaltă să mai explorez mapa. Crafting... Ia, cât... Bă!
asta e că eu mi-am pus armura de cactus, am pus-o doar ca să arate șmecher, nu să îmi dea defensul. Mort o veveriță. Sunt un criminal. Și ce e ciudat că oglinda asta magică nu-ți ia din mana. Că normal cred că ar fi trebuit să-ți ia din mana, nu? Ce se e? Bă! Ăsta e demonist! Rapid! Fă o cameră să-l cazăm. Pune la mine o masă, că mai trebuie doar o masă la mine sus. Ăsta e demonolist. Știu. Ăsta are bombe și toate cele. Am avut eu 14 bombe la mine și de aia, cred. Cred. Haide, repede că vine acum. Fă o masă și pune la mine în cameră. Și las ca un ai. Să-mi zice cât în comentariile lui Andrei cum arăt Hai, frate, te-am cazat aici. la mine. Bun. Ia vedem ce are ăsta. Ca același. Dinamită, bombă și Ia, grenadă. dă-te un pic, dă-te că e la mine în camera asta. Și? Și ce? Pot să iau bombe sau grenade. Eu Iau am bombe, 14 bombe la mine, deci nu mai trebuie. eu iau câteva. Am cumpărat. Nimeni nu intră în cufărul meu. Cine intră, Ce mă enervează că pot să iau doar câte o bombă pe rând. Bă, dă-i pe click dreapta, mă, și poți să îmi dai și mie fier. Te rog. De ce? De ce să dau? Să-mi fac un chest. Eu stau pe lampa ta. Na, uite. Hei, lasă-mi lampa pace. El în puța mea. De fapt stăteai pe... Mersi, mă duc să-mi fac chesturi șmechere. Îmi fac tot felul de Hai chest. să punem, hai arată-mi cum se pune... Bă, cum se pune am uitat. Pot să fac sticky bomb. Da. Ai observat? Nu, am văzut că... Ia, Geralt, salut, ce faci? Ia mă, ce fel de chesturi pot să fac eu aici? Cât? 8. Păi și unde îl craftez ăsta? Bă, îmi zici și mie, la ce de-aia se craftează chesturile? A? Mă să mă uit. Ia fierul și uite-te la ce se craftează. La care se craftează chesturile? Dă lemn, dă lemn, Dă mie când fac eu. dă lemn. Dă. Bă, dar am chesturi sus, de ce-ți mai trebuie? Că vreau eu să-mi fac unele. Uite. Nu vreau niciun chest de la tine, vreau eu să-mi fac unele. Hai mă, că mă duc să-ți fac. Vreau să fac chest din slime și unul din sticlă. Stai că-ți dau eu sticla acum. Na, Stai să-ți dau na. sticlă. Îți fac chesturi până mori. Stai că-ți dau chesturi îți dau sticlă, uite. Faci din chest din sticlă. Chest din sticlă, chest din sticlă. Chest din sticlă. Pieret. Poate arde. Da. Eu îmi pun răftulețe ca să-mi pun chesturile. Ia uite mă. Ce? Wow, ce fain. Care e fain? Chestul din sticlă? Nu, Dar ce e fain? slime clock. Ce de putem face? Uite, un nasty clock. Ți-am zis. Uite, hai, facem un clock de la în casă, Care? să arate fain. Și tu de la așa mare să pui și să-ți arate ora. Dacă vrei. Glass bed. Ce? Glass bed. Glass bed? Da, din 15 glass și 5 silk. Silk Hai. ăla. Dar va fi o n-avem problemă. silk, frate, asta e Da, problema. ăla va fi o problemă, silkul ăla. Dar ce se face silcul? Dacă îmi strângi multă pânză de paianjen, nu se-ți fac. Eu mi-am pus chestul. Nu cred că se face chest din ăsta. Andrei, am niște bombe, mă simt exploziv. Ce fain. Îți trebuie glass clean kill. Andrei, dacă vrei poți să vii afară. Bine, dacă zici că nu îți pasă,
Nu că nu-mi pas, dar vino afară, serios acum. Plouă! Hai afară, frate. Vii? Nu. Păi eu fac o mină aici. Nebunule! Ce prost ești, bă, Cosmine! Ce, am făcut o mină? Ai turbat sau ce? Nu, am făcut o mină, asta Am am. făcut un drac. Nu, serios, chiar e o mină. Am găsit niște tine acolo. Stați puțin. Lasă-mă să-mi continui mina, e a mea. Adu-te, mă, de aici. O păstrez. Mie-mi O place. păstrezi tu pe... A, nu, am pus acolo. Fără. Fără! Cosmine, îți dau kill. Știi că nu poți. O ia. Vrei să vezi că pot? Ui, ce face prostul, bă! E nebun. Da, sunt nebun că fac o mină, bine. Dacă vrei ceva, ui aici. Na. Hai timp să fugi. Mă duc să-mi caut, să mai iau să mai cumpăr niște bombe. O să mai cumpăr niște bombe de la tipul ăla cu bombe. Mă duc să astup aici să ne-o dată să treabă. Hei, nu astupa! Astup. Eu am nevoie de Astup, ai vreo treabă? să-mi iau o dinamită. Îți iau eu o dinamită. Să bag în Am mai luat o bombe. gură. Am vândut un bumerang pentru silver. Bă, am uitat să pun asta la casă. Asta nu știu. Mai fac eu o cămăruță. Da. Cam cu lac se pun blocurile. Cam așa. Bă, ești așa nestințit. Îs. E că o să continui așa până nu mai ai bombe. Că deja toată munca ta s-a dus pe rând. Hai pa. Poți să spamezi, știi, nu? Așa. Mai bine mă duc să-mi iau lemn. Uite-mi topor. Bă, Să scrieți în comentarii ca să vadă și Cosmin ce nebun e. Să scrieți, Cosmin ești nebun. Așa să scrieți. Da, doar dacă vor. Păi dacă vor și cred că deja au scris. Da, au scris deja, dar nici n-ai postat video încă. Nu, vezi că l-am făcut live. Așa. Ce? Cosmin. Aha. Și tu cum ești? Eu sunt mai normal, mă. Nu mă apuc să distrug toată munca. Și de cât de lung faci videoclipul ăsta? Eu la 6 trebuie să plec să văd dacă mai fac meditație la engleză. Să pleci odată, să pot să reconstruiesc aici munca unui sălbatic. Dar dacă nu fac, o să vin. Mea pește zburător. E ciudat, sunt pești ăștia zburători. Ciudați ca tine. Adică ăștia care au făcut Terraria s-au gândit că pești zburători chiar pot să zboare. Ia, mă, ia. S-o gândit. Ăia erau proști ca tine, Cosmin. Dacă știți cât mă țin acum să fac ceva, adică să nu distrug mapa. Aha, distrugi tu mapa. Sau pomul distrug cu grenade. Bombe. Te distrug eu pe tine după aia. Cum? Că nu? Tot cu bombele îți dau un cap până construiești ca asta. Aha. Reconstruiește tu. Dar ce bug ăsta? Bagul ăla că e prost? Bă, se face din seară sau... Ce întuneric s-a făcut aici? Am mai găsit un pom de la uriaș. Perfect, mă duc să iau lemn. El l-a găsit. Ce te rup, Cosmin.
Bine. Eu rup un slime în două. Așa se învață pe la el pe proiești. Andrei, eu dacă mă crezi, iau niște semințe că trebuie să punem și noi la casă. A, și mai am o bombă. Bum, bum. It's bum, bum. Ei mă să găsim un tărâm de la de ester sus. De ce? De ce? De ce? De ce? De ce? Că ăla e nervant. Ca tine. Bă, dar, serios, chiar încă nu suntem destul de OP ca să batem scheletul ăla amărât. Nu mă, nu zice, mai treabă. Am venit acasă. Și nimeni nu se bucură. Alessandra pe. Așa. Aici pun unde mi-e ușa de dungeon. Uite ușa de dungeon. Aici eu fac o piscină. Bine, bravo. Nu știu. Eu mai fac. Piscina noastră. Eu Am măresc. construit-o de unul singur. Eu măresc camera. O să faci și tu asta cu a ta. Să se întrec pe aici. E tot. Mamă, trist. Am o grămadă de lemn. Perfect pentru o cameră nouă. Da, perfect a pus și Andrei masa aia acolo. Ia zi, Andrei, masa aia ai pus-o la panică. Să nu plece ăla. This is not a valid house in mode. Fă o ușă analfabilă. Am ușă, dar am pus-o. Bă, nu da asta, bă, asta e urâtă. Am eu una mai frumoasă. Of, Doamne. E odată. Pleacă ăsta. Ce urât. Da. Să scrieți în comentarii cum vi se pare ușa nouă. Scrieți arată. Că te-am auzit, Andrei, nu? Te-ai auzit chiar foarte tare. Vreau să fac niște fier să fac găleți. Ce faci, goleți? Asta e că ai zis că vrei să faci piscină, da. Te duci cum asta de chestii și în Păi... Bine, acesta e sfârșitul. Ne vedem data viitoare. Am fost eu împreună cu Cosmin, deși n-aș fi vrut să fie. Ai, nu Ne mai vedem nu. data viitoare. Salut!